Părinte, mă mândresc pentru calitățile trupești și pentru harismele pe care cred că le am. De ce să te mândrești? Tu ai făcut cerul și pământul? Ia aminte să nu-ți atribui ceea ce ți-a dat Dumnezeu și nu încerca să arăți că ai avea ceva ce de fapt nu ai. Să spui în sinea ta, deoarece eram neputincioasă, Dumnezeu mi-a dat unele daruri, căci altfel m-aș fi mâhnit și aș fi fost o nefericită. Ceea ce trebuie să fac acum este să le valorific, ca să mă îmbogățesc duhovnicește. Slavă ție, Dumnezeul meu! Îți mulțumesc că te-ai milostivit spre mine și m-ai ajutat. Tu consideri că sunt ale tale toate harismele pe care le ai. Sunt însă ale tale? Și ce ai pe care să nu-l fi primit? Se spune la 1 Corinteni, capitolul 4, versetul 7. Aici este nevoie de istețime. Trebuie să-ți lucreze mintea și să înțelegi că toate darurile sunt de la Dumnezeu. Numai puțin dacă ne părăsește harul lui Dumnezeu și nu vom mai putea face nimic. Lucrurile sunt simple. Să presupunem că cineva are niște calități și se mândrește. Trebuie să se gândească. Unde le-a găsit? I le-a dat Dumnezeu. El însuși ce a făcut? Nimic. Dumnezeu rânduiește de pildă să-i meargă cuiva mintea la afaceri și să-și poată deschide o întreprindere. Să se mândrească acum pentru faptul că reușește în viață? Puțin de-l va părăsi Dumnezeu, poate să dea faliment și să ajungă și la închisoare. În tot cazul, cel care are daruri, dar nu are smerenie, și îl rănește pe aproapele cu purtarea sa provocatoare, îl silește pe Hristos să ia puțin șurubelnița și să-i slăbească un piculeț șurubul, ca să se smerească de nevoie. Să presupunem că cineva vrea să scoată din munte un bolovan și se chinuiește pentru că nu are destulă minte ca să găsească un mod de a-l urni. Atunci se apropie de el un altul care este puțin mai deștept și îi spune: Bre, nerodule, nu te duce mintea? Și îndată ia o rangă, o face pârghie și scoate bolovanul cu ușurință. Ei, de vreme ce se poartă astfel, nu este cu dreptate ca Dumnezeu să ia șurubelnița și să-i deșurubeze puțin mintea? Unii, care sunt mari oratori, au câte un lapsus așa de mare că ajung în situația de a nu mai putea spune nici măcar un cuvânt. În felul acesta se smeresc. Dacă Dumnezeu ar lăsa pe cineva să fie un mare orator, iar acela s-ar mândri, ce s-ar întâmpla? Dumnezeu îi pune fiecăruia frână într-un anume fel, ca să nu se păgubească. Trebuie să luăm foarte bine aminte, să nu ne atribuim harismele pe care ni le-a dat Dumnezeu, ci să-i mulțumim și să ne îngrijim ca nu cumva să ne arătăm nevrenici de ele. Totodată, să ne doară pentru ceilalți care nu s-au învrednicit să primească de la Dumnezeu astfel de harisme și să ne rugăm pentru ei. Iar când vedem pe vreun om având unele lipsuri, să spunem în sinea noastră: dacă acesta ar fi avut harismele pe care mi le-a dat Dumnezeu, ar fi ajuns acum sfânt, pe când eu nu le-am pus în valoare și pe deasupra îl mai și nedreptățesc pe Dumnezeu, punând pe seama mea harismele pe care mi le-a dat. Desigur, Dumnezeu nu se mâhnește când omul își însușește harismele pe care îi le dă, însă nu poate să mai dea altele, ca să nu îi facă rău. Dar dacă cineva se mișcă cu simplitate și cu smerenie, recunoscând că harismele pe care le are sunt de la Dumnezeu, atunci Dumnezeu îi va da și altele. Prin mândrie ne facem pe noi înșine nefericiți, deoarece ne lipsim de harismele pe care ni le dă Dumnezeu. Îl mai mâhnim și pe Dumnezeu, care suferă pentru că ne vede nefericiți, căci, deși are să ne dăruiască bogății îmbelșugate, nu ni le dă, ca să nu ne vateme. Căci ce se întâmplă? Dacă ne dă o anumită harismă, îi vedem pe ceilalți ca pe niște furnici și îi rănim cu purtarea noastră trufașă. Dacă nu ne dă, cădem în deznădejde.
atunci și Dumnezeu spune: dacă le dau o harismă, se mândresc, se vatămă pe ei înșiși și se poartă cu nerușinare față de ceilalți. Dacă nu le dau, se mâhnesc, se chinuie. Nici eu nu știu ce să fac. Să-i mulțumim lui Dumnezeu nu numai pentru harismele pe care ni le-a dat, ci și pentru faptul că ne-a făcut oameni, căci, ca un stăpân ce este, ar fi putut să ne facă șerpi, scorpioni, broaște țestoase, catări sau măgari. Să spunem, Dumnezeu putea să mă facă catări și să fi căzut pe mâinile unor oameni nemilostivi care să mă încarce cu 150 de kilograme și să mă lovească, dar nu m-a făcut. Putea să mă facă șarpe sau scorpion, dar nu m-a făcut. Putea să mă facă broască țestoasă, porc, broască, țânțar, muscă, etc., dar nu m-a făcut. Ce m-a făcut? M-a făcut om. Oare eu m-am arătat vrednic de toate cele pe care mi le-a dat? Nu. Dacă omul nu cercetează lucrurile în felul acesta, deși în ochii oamenilor pare drept, în realitate este cel mai nedrept om din lume, fiindcă nu nedreptățește pe oameni, ci pe Dumnezeu, care i-a dat atâtea daruri. Însă atunci când le cercetează în acest fel, și chiar dacă va ajunge la măsuri duhovnicești înalte și va săvârși mii de minuni în fiecare zi, tot nu-i va spune gândul cum că face ceva, fiindcă le atribuie pe toate lui Dumnezeu, iar el se mustră continuu pe sine, nu cumva să nu se fie arătat vrednic de toate câte i le-a dat Dumnezeu. Și atunci începe încă din această viață să primească har peste har, devenind astfel om plin de har, deoarece smerenia a devenit pentru el o stare firească. Iar atunci când le va atribui pe toate lui Dumnezeu, devenind robul său recunoscător, va auzi în cealaltă viață: bine, slugă bună și credincioasă. Peste puține ai fost credincioasă, peste multe te voi pune. Părinte, ce se întâmplă atunci când un suflet se nevoiește ani de zile, dar nu vede nicio sporire? Când nu vedem vreo sporire în nevoința noastră, înseamnă că fie nu avem trezvie, fie Dumnezeu nu îngăduie să înaintăm mai mult, ca să nu ne mândrim și astfel să ne vătămăm. Părinte, după cum mă văd pe mine însămi, devin pe zi ce trece tot mai rea. Ce se va întâmpla cu mine? Ascultă, binecuvântatul. Există 3 stadii. În primul stadiu, Dumnezeu dă bomboane și ciocolate, fiindcă vede nevoia și neputința sufletului. În al doilea, El își retrage puțin harul său pentru a ne înțelepți, pentru a înțelege omul că fără ajutorul său nu poate face nici cel mai mic lucru, pentru a se smeri și a simți nevoia să caute scăparea la el. Al treilea stadiu este o stare duhovnicească bună, permanentă și statornică. Tu te afli între al doilea și al treilea stadiu. Înaintezi puțin, apoi uiți de neputința ta, Hristos își retrage harul său, te dezgolești de harul dumnezeiesc, îți vezi din nou neputința și îți revii. Dacă mi-ai fi spus că pe măsură ce înaintezi ești mai bine, m-aș fi temut, căci aș fi văzut că ai mândrie. Acum însă, când spui că te vezi pe tine însăți tot mai rea, eu mă bucur, pentru că văd că ești bine. Nu te teme. Cu cât înaintează cineva, cu atât își vede mai mult lipsurile și nedesăvârșirile sale, iar aceasta înseamnă sporire. Se poate ca Dumnezeu să nu mă asculte atunci când îi cer să mă ajute să mă izbăvesc de o patimă? Oare Dumnezeul nostru este Baal? Dumnezeu aude și ne ajută. Se poate să nu-i simți ajutorul, dar cauza nu este Dumnezeu, ci tu însăți, ca una care alungi ajutorul lui cu mândria ta. Dacă nu ar exista pericolul de a ne o lua în cap și a ne mândri, este cu neputință ca Dumnezeu să nu ajute. Bunul Dumnezeu vrea să ne izbăvim de patimile noastre, însă nu ne ajută să ne izbăvim dacă avem mândrie sau predispoziție spre mândrie, căci altfel am crede că am reușit fără ajutorul Lui.
Atunci când îl rugăm pe Dumnezeu cu toată inima noastră să ne ajute să ne izbăvim de o patimă, iar El nu ne ajută, trebuie să înțelegem îndată că în spatele acestei patimi se ascunde o alta mai mare. Această patimă este mândria, dar fiindcă nu vedem mândria, Dumnezeu lasă să rămână acea patimă care se vede, cum ar fi de pildă lăcomia pântecelui, flecăreala, mânia și celelalte, ca să ne smerim. Iar când ne scârbim de patimile noastre, din pricina căderilor continue, când ne cunoaștem neputința și ne smerim, atunci Dumnezeu ne ajută și urcăm treptele duhovnicești câte două odată. Părinte, văd că am patimi multe. Da, ai multe patimi, dar ești și tânără și ai și bărbăție. De aceea poți lucra ca să scoți din grădina ta spinii și să plantezi crini, zambile, trandafiri și să te veselești apoi stând în ea. Acum cât ești tânără, patimile sunt fragede și se dezrădăcinează ușor. Vezi, și buruienile sălbatice, chiar și spinse fie, se dezrădăcinează ușor când sunt fragede, în vreme ce, atunci când cresc, se întăresc și cu greu le poți prinde ca să le dezrădăcinezi. Și urzica, când scoate primele frunze, nu se deosebește în finețe de busuioc. Poți să o apuci și să o miroși, pentru că este fragedă. De aceea, să te străduiești să-ți dezrădăcinezi patimile cât ești tânără, căci altfel, dacă le vei lăsa, sufletul tău va fi robit de felurite dorințe și îți va fi greu să te eliberezi de ele. Aceia care nu își dezrădăcinează patimile de tineri suferă mult la bătrânețe, deoarece îmbătrânesc împreună cu patimile, care devin rele vechi, greu de vindecat. Omul, cu cât înaintează în vârstă, începe să-și iubească patimile. Ajunge la vârsta dragostei, a afecțiunii și devine și mai îngăduitor față de sine însuși. Slăbește și voința, iar lupta împotriva patimilor devine și mai dificilă. Tânărul are vioiciune. Dacă valorifică această vioiciune spre dezrădăcinarea patimilor, sporește. Părinte, de ce cad mereu în lăcomia pântecelui? Fiindcă ai slăbiciunea asta. Diavolul dă atacul asupra meterezului care este slab. Nu le lovește pe celelalte care sunt bine fortificate. Dacă ocup acest meterez, își spune el, cu ușurință le voi ocupa și pe celelalte. De aceea, meterezul slab trebuie fortificat bine. Mă descumpănesc când îmi văd patimile. Să nu te descumpănești, nici să fii lașă, ci cu curaj să-ți prinzi patimile una câte una, începând de la cea mai mare. La început, îți e de ajutor să nu te ocupi de patimile mai mici, ci să le lovești și să le dezrădăcinezi pe cele mai mari pe care le vezi. Și pe măsură ce se slăbesc rădăcinile patimilor mari, se vor usca și rădăcinile subțiri ale patimilor mai mici. Prin urmare, atunci când dezrădăcinezi o patimă mare, împreună cu aceasta se dezrădăcinează și altele mai mici. De ce, deși iau de multe ori hotărârea să mă lupt cu râvnă împotriva patimilor mele, în cele din urmă nu o înfăptuiesc? Fiindcă iei multe hotărâri odată. Patimile, precum și virtuțile, constituie un lanț. O patimă este legată de alta și o virtute este legată de altă virtute, așa cum vagoanele unui tren sunt legate între ele și toate îl urmează pe primul. Așadar, dacă te hotărăști să te nevoiești mai mult timp ca să tai o patimă anume și să cultivi virtutea opusă ei, vei reuși. Și împreună cu această patimă pe care o vei tăia, te vei izbăvi și de alte patimi și se vor dezvolta virtuțile corespunzătoare. Să presupunem că invidiezi. Dacă te lupți ca să nu invidiezi, vei cultiva dragostea, bunătatea și în același timp te vei izbăvi de mânie, de osândire, de răutate și de întristare. Părinte, o patimă sau o obișnuință rea este mai bine să o tai dintr-o dată sau încet încet? Dacă poți să o tai dintr-o dată, este mai bine,
căci altfel lasă rămășițe. Nu trebuie să întârzi. Atunci când cineva traversează un râu, mai ales pe timp de iarnă, încearcă să-l treacă cât se poate de repede, ca nu cumva să înghețe. Dacă îl traversează repede, până să înghețe, se va încălzi din nou. Vezi și caii. Atunci când îi leagă, dacă vor să se slobozească, rup funia dintr-o dată. La fel și cu ispita. Trebuie tăiată funia dintr-o dată. Sfântul Isaac Sirul scrie: nepătimire nu înseamnă a nu simți cineva patimile, ci a nu le primi. Oare și cel nepătimaș poate primi atacul patimilor? Da, se poate, dar orice i-ar arunca diavolul este ars de flacăra dumnezeiască pe care a aprins-o înăuntrul său. Diavolul nu încetează să-l atace pe om, dar când omul nu primește provocările vrăjmașului, inima lui se curățește și se sălășluiește în ea Hristos. Inima lui se preface în cuptor, în rug aprins, și orice cade apoi în ea este ars. Părinte, recunoștința față de Dumnezeu este suficientă pentru a ne îndemna la lupta împotriva patimilor? Numai recunoștința față de Dumnezeu nu ajunge. Este nevoie și de intenție bună, de recunoașterea păcătoșeniei și de asceză făcută cu mărinimie. Pomenirea morții ajută la lucrarea lăuntrică? Da, ajută mult. Dacă ne aducem aminte de moarte cu nădejde în Dumnezeu, vom cunoaște deșertăciunea acestei lumi și vom fi ajutați duhovnicește. De aceea, să aducem în mintea noastră judecata lui Dumnezeu și să nu uităm că vom fi judecați pentru păcatele pe care le-am făcut și de care nu ne-am pocăit. Să mă gândesc: ce fac? Cum de trăiesc cu atâta nepăsare? Unde mă voi duce dacă mor în clipa asta? Oare am făcut vreun contract cu moartea? Mor și mici și mari. Dacă mă gândesc că Dumnezeu poate să mă ia peste puțin timp, atunci nu voi păcătui. Ca să moară patimile, trebuie să cugetăm la moarte, la judecata viitoare și să pătimim și noi din mărinimie pentru Hristos, care atât de multe a pătimit ca să ne mântuiască. Lupta împotriva patimilor este o mucenicie continuă, dar dulce, pentru păzirea poruncilor, pentru dragostea lui Hristos. Mai bine să murim eroic decât să fim biruiți de patim și să-L rănim pe Hristos. Părinte, mă simt strâmtorată în nevoința pe care o fac. Dacă te doare când scoți un spin din deget, cu cât mai mult când dezrădăcinezi dinăuntrul tău o patimă. Apoi să mai știi că atunci când omul se străduiește să taie o patimă, ispititorul pune piedici, iar omul se simte strâmtorat, așa cum se simte strâmtorat demonizatul când îi se citesc exorcisme, fiindcă se dă o luptă, se războiește cu diavolul, apoi însă este slobozit. Curățirea lăuntrică nu se face fără osteneală, apăsând pe butoane. Patimile nu se taie dintr-o dată, așa cum trunchiul copacului nu se taie cu o singură fierăstruire. Fierăstrăul taie mult timp până ce trunchiul este tăiat dintr-o parte în alta. Și treaba nu se termină aici. Pentru ca trunchiul să devină mobilă, de câtă osteneală nu este nevoie. Trebuie să fie cioplit mai întâi, să fie făcut scânduri pe care să le ia apoi tâmplarul ca să le facă mobilă folositoare. Și dacă nu înțeleg că această trudă este necesară, atunci vei rămâne buturugă și vei fi aruncată în foc. Părinte, îmi spune gândul că dacă mi se va da altă ascultare în locul aceleia de a cânta și de a picta, nici nu o să mă mai mândresc, nici nu o să mai cad mereu în ispite. Chiar dacă fugi de cântarea la strană sau de pictură, dacă nu te scârbești de slava deșartă, vei face și mai multe gafe. Dar chiar și această fugă ascunde în ea mândrie și chiar mai multă, pentru că în realitate vrei să fugi de aceste ascultări ca să nu-ți fie rănit egoismul. Părinte, atunci când fac o treabă și văd că mă mândresc, nu este mai bine să nu o fac?
Dacă îți spun să faci o treabă, să o faci, dar să iei aminte să nu cazi. Iar dacă aluneci și cazi, să te ridici. Să înțelegi că ai alunecat, fiindcă nu ai luat aminte. Iar altădată, dacă îți spun să te duci din nou, să iei aminte să nu aluneci iarăși. Nu cumva să nu te mai duci pe motiv că ai căzut data trecută. Altceva este să-ți spună, de vreme ce data trecută ai căzut, să nu te mai duci. Atunci să nu te duci iarăși. Ai înțeles? Dacă îți vor spune să faci o treabă, să o faci, dar să te străduiești să o faci corect și cu smerenie. Să nu faci nimic ca să nu te mândrești, asta e și mai rău. Este ca și cum ai fugi de luptă, ca și cum nu te-ai lupta ca să nu fii rănită. Scopul este să rămâi în luptă, dar să iei aminte să te lupți corect. Altfel, vei fi o netrebnică. Părinte, mă mâhnesc atunci când maicele îmi fac o observație. Ai mândrie, de aceea te mâhnești. Mândria o zdrobești cu ajutorul fratelui, atunci când îi dai dreptul să-ți facă observație și accepți iertarea lui. În felul acesta se curăță sufletul. Deoarece cugetarea semeață cu a nevoie o observă omul de unul singur, el trebuie să-i socotească pe ceilalți ca pe doctorii lui și să primească toate leacurile ce îi le dau, ca să se izbăvească de ea. Toți oamenii au în buzunarul lor leacuri pentru ceilalți. Cei buni sfătuiesc cu durere și dragoste pe cel bolnav. Cei răi îl mustră cu răutate și patimă. Aceștia din urmă devin de multe ori chirurgi mai buni decât primii, fiindcă bagă bisturiul mai adânc. Eu, părinte, sunt proastă și de multe ori nu îmi dau seama pentru ce mi se face observație. Mai bine spune, sunt foarte deșteaptă, dar nu am smerenie. Tu, deși greșești și ceilalți îți fac observație, cauți să te îndreptățești. Cum să mai ajungi la măsura de a lua asupra ta greșeala atunci când te acuză pe nedrept? Omul care se îndreptățește pe sine atunci când îi se face observație, alungă smerenia de la el. Pe când omul care aruncă asupra lui toată greutatea pentru o oarecare greșeală de-a sa, se smerește și este scăldat de harul lui Dumnezeu. Părinte, eu consider că nu încerc să dovedesc că am dreptate, ci să explic că e vorba de o neînțelegere. Am văzut că ai o mândrie ascunsă care se manifestă prin îndreptățire. Să te străduiești să nu te mai îndreptățești, orice ți s-ar spune. Să faci sorei o metanie cu sinceritate și este de ajuns. Mândria se taie spunând cu pocăință sinceră cuvântul iertați. Părinte, astăzi la Arhondaric, un copilaș a făcut o neorânduială. Mama lui spunea, cere iertare. Iar el răspundea, mă dor oasele, dar iertare nu-și cerea. De ce unor oameni le vine atât de greu să spună iertați? Mândria nu-l lasă pe om să spună iertați. Părinte, cum să scap de părerea înaltă ce o am despre mine? Dacă te întorci către sine și ajungi să te cunoști, vei vedea atât de multă urățenie încât tu singură o să te scârbești de tine. Dacă omul nu se cunoaște pe sine însuși ca să se smerească în mod firesc, smerenia nu-i poate deveni o stare permanentă ca să rămână harul lui Dumnezeu înăuntrul său. Dacă se tot învârte în jurul cozii, atunci diavolul este în stare să-i mănânce toți anii vieții, chiar de i-ar da Dumnezeu anii lui Matusalem. Adică, odată îi aduce diavolul gândul cum că este cineva, altădată omului îi vine gândul smerit că nu este nimic. Odată diavolul, altădată omul. Odată va câștiga unul, altădată celălalt. Și astfel vor cânta la nesfârșit același refren. Văd, părinte, că toate maicile m-au întrecut în virtute, chiar și cele mai tinere. De vreme ce nu te-ai smerit singură, ai fost smerită de alții.
Știi ce fac specialiștii atunci când vor să trimită o rachetă în spațiul cosmic? Încep numărătoarea inversă de la numerele mai mari la cele mai mici. 10, 9, 8, 7, 1, 0. De îndată ce ajung la 0, se lansează racheta. Tot astfel și tu. Acum că ai ajuns la 0, te vei lansa și vei zbura la înălțime. Ai învățat la școală fizica? Da, părinte. Așadar, acum este timpul să înveți fizica metafizicii și să cunoști cum se face dezintegrarea duhovnicească a individualistei din tine. Și cum se va face asta, părinte? Când te vei ocupa de persoana ta și te vei cunoaște pe tine însăți, te vei smeri și atunci va avea loc dezintegrarea individualistei din tine. Va ieși energia duhovnicească și vei zbura în spațiu. Numai așa vei putea intra pe traiectoria duhovnicească. Altfel, vei rămâne pe traiectoria lumească. Nu folosește la nimic să cerceteze cineva întreaga lume, dacă nu a cercetat mai întâi lumea sa lăuntrică. Dacă își cunoaște mai întâi lumea sa lăuntrică, adică sinele său, persoana sa, va cunoaște apoi cu ușurință nu numai pământul, ci și spațiul. Când omul își cunoaște propria persoană, atunci automat are loc dezintegrarea propriului individualism și se mișcă pe traiectoria duhovnicească, în afara atracției pământului, în afara atracției lumii. Deși trăiește pe pământ ca un om, trăiește fără să fie atras de păcat și, în general, de dorințele lumești. Părinte, atunci când, deși te lupți, mândria nu cedează, înseamnă că nu te cunoști cu adevărat pe tine însuți? Da. Nu a avut loc încă dezintegrarea duhovnicească a propriului individualism. Ai înțeles? Adică tot la smerenie ne întoarcem. Sigur că da. Omul care are mândrie nu s-a cunoscut pe sine. Dacă se cunoaște pe sine, mândria va pleca. Totul este să te cunoști pe tine însuți. De aceea lipsește smerenia, pentru că lipsește cunoașterea de sine, iar când omul se cunoaște pe sine cu smerenie, va fi cinstit de către oameni. Părinte, și dacă există cunoaștere de sine, dar nu există smerenie, atunci înseamnă că nu există intenție bună, lipsește râvna cea bună. Părinte, credeți că am mândrie? Ei, există și puțină mândrie. Cel puțin să avem mândria normală, atât cât prevede legea. Există și mândrie, așa zis, normală? Ascultă. Dacă cineva are anumite înclinații, cunoștințe, daruri, etc., chiar dacă se mândrește puțin, are circumstanțe atenuante. Nu spun că ar fi bună această mândrie, ci că se poate îndreptăți oarecum. Însă unul care nu are nici înclinații, nici cunoștințe, nu este îndreptățit să se mândrească, ci se impune să fie smerit. Dacă se mândrește, este cu desăvârșire pierdut. Vezi, o infirmieră care îi face unui bolnav o injecție cu penicilină și îi scade temperatura, se poate să aibă un gând de mândrie. În timp ce Fleming, cel care a descoperit penicilina și a ajutat atâta lume, câtă smerenie avea. Acesta, după descoperirea penicilinei, a mers în America. Și acolo, în timp ce îl aplaudau ceilalți, aplauda și el. La un moment dat a întrebat: ce se întâmplă? Pe cine aplaudă? Pe tine te aplaudă. Atunci s-a pierdut cu firea. Nu își dăduse seama pe cine aplaudau. Vreau să spun că acela care a descoperit penicilina nu s-a mândrit. Dar infirmiera care face unui bolnav injecția și îi scade temperatura se mândrește. De aceea Vasile cel Mare spune: lucrul cel mai important este să aibă omul poziție înaltă și cugetare smerită. Acest lucru are mare valoare și este răsplătit de Dumnezeu.
Văd smerenia pe care o au unii ofițeri cu grade înalte și mândria pe care o au niște simpli polițiști. Odată a venit la colibă un subofițer de jandarmi cu un aer de superioritate și spunea, sunt sergent de poliție, sunt așa, sunt pe dincolo. Comandant de poliție să fi fost și nu ar fi vorbit astfel. Înfricoșător. Iar alții, cu bogății, cu poziții înalte, cu aptitudini, au o smerenie și o simplitate. Se simt ca și cum nu ar avea nimic. Sunt ofițeri superiori care nu își poartă uniforma ca să nu fie cinstiți. Îmi amintesc de un general care avea multe decorații de război. Când trebuia să meargă la vreo paradă militară, spunea: ce greu mi este să mă încarc acum cu decorații. Iar un altul, care primise un singur galon, își purta mereu uniforma ca să-l arate. Își pusese chiar și o tresă mai groasă, atât cât să nu-l aresteze, căci există regulament care prevede cât de lată trebuie să fie tresa. Sărmanii oameni. Părinte, adică atunci când cineva are o poziție neînsemnată și se mândrește, ce arată prin aceasta? Că este neghiob? Numai odată? De multe ori. Părinte, în fiecare zi spun, de mâine voi lua aminte, mă voi îndrepta, dar apoi cad iarăși în aceleași greșeli. Să-L pui pe Dumnezeu înainte, să spui, cu puterea lui Dumnezeu voi încerca să mă îndrept, ca să te ajute Dumnezeu. Faptul că vrei să te îndrepți înseamnă că accepți ajutorul. Cere așadar de la Dumnezeu să te ajute, iar El își aruncă privirea asupra ta. Adaugi și de la tine puțină strădanie și înaintezi. Cine, când vede un copilaș care încearcă să răstogolească un pietroi cu mânuțele, nu va alerga ca să-l ajute pentru a nu-l vedea chinuindu-se? La fel face și Dumnezeu. Când vede puțină ta strădanie, te va ajuta să biruiești. Unii, deși nu depun niciun efort pentru a se îndrepta, spun: Hristoase al meu, am aceste patimi. Tu poți să mă izbăvești, așadar izbăvește-mă. Ei, cum să ajute atunci Dumnezeu? Cum să ajute atunci Dumnezeu? Pentru ca să ajute Dumnezeu, omul trebuie să se străduiască pe cât îi stă în putință. Adică sunt lucruri pe care trebuie să le facă omul însuși ca să ajute apoi Dumnezeu. În niciun caz nu poate fi ajutat dacă el însuși nu vrea să se ajute pe sine. Uneori ne căutăm să dobândim harul și harismele lui Dumnezeu într-un mod magic. Credem că putem să dobândim fără osteneală o virtute sau chiar să ne sfințim. Dar pentru ca Dumnezeu să dea, trebuie ca noi să semănăm. Cum să ne dea Dumnezeu fără ca noi să lucrăm? Ce spune troparul? Nerodirea pustiului o ai lucrat. Dumnezeu trimite ploaie, înmoaie pământul, dar și noi trebuie să ne arăm ogorul. Pământul este gata, dar trebuie să băgăm plugul în ogor și să-l semănăm. Și ceea ce semănăm, aceea vom secera. Dar cum vom semăna dacă nu arăm? Și ce vom secera dacă nu semănăm? De aceea, să nu întrebați numai ce poate Dumnezeu să facă, ci să vă întrebați și pe voi înșivă ce puteți face. Banca lui Hristos dă o dobândă foarte mare. Dar cum vom ridica bani dacă nu am depus nimic la bancă? Părinte, ce este iubirea de sine? A face pe plac omului tău celui vechi, adică a-l iubi pe omul tău cel vechi. Și lăcomia pântecelui, și egoismul, și încăpățânarea, și invidia se trag din iubirea de sine. Și vezi, unul din iubire de sine caută confortul, tihna personală, fără a ține cont de nimeni. Altul se îngrijește cu meticulozitate de mâncarea sa, de somnul său, ca nu cumva să pățească ceva cu sănătatea. Altul caută să fie luat în seamă, să fie apreciat de ceilalți. Puțin să nu-i dai importanță sau să nu-i faci voia, că reacționează imediat. De ce nu m-au băgat în seamă?
îți spune, am să le arăt eu lor. Măi, înfricoșător lucru este iubirea de sine. Părinte, cum poate spune cineva, pentru tine suntem omorâți în toate zilele, dacă își jertfește voia sa de dragul celuilalt? Voia proprie are în ea sinele nostru, are iubire de sine. Cel care nu cercetează dacă ceea ce îl odihnește pe el îl odihnește și pe celălalt și începe cu tot felul de pretenții, vreau asta, vreau cealaltă, sau de ce nu mi-ai făcut aia, de ce nu mi-ai dat asta, unuia ca acesta, în cele din urmă, îi ține diavolul, isonul. Părinte, unii, dacă nu li se face voia, nu își găsesc liniștea. Cum să se liniștească de vreme ce nu voiesc decât propria lor satisfacere? Dacă omul amestecă egoismul său în tot ceea ce vrea, cum să-l mai aibă și pe Hristos? Dar dacă își lasă la o parte sinele său, ca să aibă ceea ce este mai important, adică pe Hristos, atunci le are pe toate. Când nu-l are pe Hristos, nu are nimic. Dacă omul își leapă de sinele, Dumnezeu îi le dă pe toate într-un chip minunat. Părinte, când ne vorbiți de lepădarea sinelui nostru, eu simt o teamă, gândindu-mă că poate nu rezist. Ei, asta e bună. Este ca și cum ai spune, dacă mă lepăd de patimi, ce mai rămâne după aceea? Căci atunci când spun să ne lepădăm sinele, înțeleg să scăpăm de patimi, să ne dezbrăcăm de omul nostru cel vechi. Unui om matur care are minte, îi este puțin greu să zică, nu pot să mă lepăd de sine. Dacă alții îți spun, ia barosul și dărâmă zidul acesta, iar tu ești învățată cu penița, ești îndreptățită să spui, nu pot. Dar pentru a ne dezbrăca de omul nostru cel vechi, nu este nevoie de puteri trupești, ci de smerenie. Iubirea de sine este și dorința de a mânca sau a se odihni cineva mai mult decât îi este necesar. În mod normal, trupului trebuie să-i dăm numai ceea ce are nevoie. Un lucru este dorința și alt lucru este nevoia. Un lucru este să vreau să mulțumesc trupul și alt lucru este să-i dau trupului ceea ce are nevoie. Să presupunem că am înaintea mea două mâncăruri cu aceleași vitamine, dar una din ele este mai gustoasă decât cealaltă. Dacă o prefer pe cea mai gustoasă, asta arată iubirea de sine. Dacă însă nu am poftă de mâncare deoarece sunt bolnăvicios și o prefer pe cea mai gustoasă ca să o pot mânca, acest lucru înseamnă discernământ. Trupul, vameșul cel rău, așa cum spune Ava Macarie, poate cere mai mult, căci organismul este așa cum îl obișnuiești. Când omul are stomacul micșorat, atunci se poate înfrâna cu ușurință. Altminteri, devine rob stomacului, căci și acesta, mărindu-se, simte nevoia să se umple. De pildă, unul care este foarte gras, acesta cu magazia pe care și-a făcut-o, simte nevoia să mănânce cel puțin o jumătate de miel ca să se sature, iar apoi să bea și 2 bidoane cu apă. În trecut, părinte, oamenii aveau organismul mai puternic sau se sileau pe ei înșiși. Aveau, desigur, un organism puțin mai puternic, dar se sileau și pe ei înșiși. Hagi Gheorghe dădea în fiecare zi călugărilor săi puțină miere și nucă. Și erau copii de 15 ani, aflați în perioada de creștere, dar aveau și creșterea duhovnicească. Astăzi, pătrunde în minte o logică lumească. Să nu postească copiii, ca să nu se îmbolnăvească, să nu le lipsească copiilor nimic, ca să nu le fie greu. Și în cele din urmă duc o viață nefericită, dorindu-și mereu fripturi. Dar nici acestea nu le ajută la nimic. Dacă te bucuri când nu mănânci, pentru dragostea lui Hristos, atunci te hrănești. Dacă pentru dragostea lui Hristos preferi mâncarea lipsită de gust în locul celei gustoase, atunci din mâncarea fără de gust îl guști pe Hristos. Părinte, un bătrânel se chinuia astăzi să urce scările bisericii și deși treceau mulți pe acolo, nimeni nu se ducea să-l ajute. Un preot, văzându-l, a trecut pe alături.
Asemenea și un levit văzând a trecut pe alături. Au dreptate, nu știu. Nu au auzit niciodată Evanghelia Samarineanului milostiv? Ce să spun? Ne iubim pe noi înșine și nu iubim pe ceilalți. Iubirea de sine biruiește dragostea pentru aproapele nostru. De aceea ne purtăm așa. Însă cel care se iubește pe sine mai mult decât pe ceilalți nu trăiește potrivit cu Duhul Evangheliei. Și Hristos, dacă se gândea la sine însuși, ar fi rămas în cer. Nu ar fi venit pe pământ să sufere, să fie răstignit ca să ne mântuiască. Astăzi, mai mult sau mai puțin, la cei mai mulți oameni există iubire de sine. Nu au duh de jertfă. A pătruns Duhul lui să nu pățesc eu ceva rău. Știți cât mă doare când văd ce lume există astăzi? Când eram internat în spital, într-o zi a trebuit să fie ridicat un bolnav, țintuit la pat, pentru a fi mutat într-un alt salon. Era acolo un infirmier care, deși aceasta era treaba lui, nu a mers să ajute deloc. Nu pot, mă doare mijlocul, a spus el cu nepăsare. Măi, vezi ce om neom. Și să vezi, o infirmieră, care avea 2 copilași și aștepta pe al 3-lea, s-a chinuit sărmana împreună cu alta și l-au ridicat. Nu s-a gândit deloc la sine, a uitat în ce stare se afla și a alergat să-l ajute pe cel bolnav. Când văd un om că o duce greu, că nu are putere, dar se jertfește pentru a-i sluji pe ceilalți, știți câtă bucurie mi-aduce? O, mare bucurie! Inima îmi tresaltă, simt că sunt înrudit cu el, pentru că și el este înrudit cu Dumnezeu. Părinte, astăzi, în timp ce multă lume aștepta ca să vă vadă, un oarecare tânăr nu a așteptat ca să-i vină rândul, ci a intrat înaintea tuturor. Da, a venit și mi-a spus, trebuie să te văd, am mers în Sfântul Munte, dar nu te-am găsit și am venit aici. Bine, îi spun, dar nu vezi câtă lume așteaptă? Să se oprească toți ca să mă ocup acum cu tine? Da, părinte, îmi spune. Auzi vorbă. Și ceilalți să stea pe scări, în picioare, înghesuiți, oameni în vârstă, femei cu copii mici, iar el insista. Și nici măcar nu avea vreo problemă serioasă. Niște bazaconii vrea să-mi spună. Ai înțeles? Să se aleagă praful de ceilalți. Gândiți-vă, vin unii și îmi spun, părinte, astăzi să te rogi numai pentru mine și pentru nimeni altul. Auzi pretenție la ei. Este ca și cum ar spune, cu acest tren voi călători numai eu, să nu intre nimeni altul. Dacă tot merge trenul, de ce să nu intre și ceilalți înăuntru? Părinte, ce înțeles au cuvintele lui Hristos, cine va voi să-și scape sufletul, îl va pierde. Ele înseamnă că omul trebuie să-și piardă viața sa în înțelesul cel bun, să nu-și prețuiască viața, să-și jertfească viața pentru celălalt. Nimeni să nu caute ale sale, ci fiecare pe ale aproapelui, spune apostolul Pavel. Toată temelia vieții duhovnicești aceasta este, să uit de mine în înțelesul cel bun și să mă gândesc la celălalt, să particip la durerea, la greutatea celuilalt. Să nu mă îngrijesc cum să scap de greutate, ci cum să-l ajut pe celălalt, cum să-l odihnesc.